Rușii încep să recunoască capul de pod ucrainean din regiunea Herson, pe malul stâng al râului Dnipru, pentru că ucrainenii sunt acolo de aproape o lună, iar rușii sunt în incapacitate de a-i neutraliza așa cum mulți putinei sperau. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au transferat un număr de vehicule blindate pe malul de est stânga al regiunii Herson și continuă operațiuni terestre mai mari decât de obicei pe malul de est cu o grupare de infanterie ușoară de dimensiunea unui batalion. Blogeri militari ruși au amplificat o imagine pe data de 6 noiembrie, pretinzând că arată un vehicul de transport amfibiu pe șenile pe TS ucrainean care transporta un vehicul de luptă de infanterie pe malul de est, lângă Crânchi, la 30 de kilometri nord-est de orașul Herson și 2 kilometri de râul Dnipru. Alți blogeri ruși au susținut pe data de 7 noiembrie că un vehicul de luptă a infanteriei amfibie ucrainene a traversat râul Dnipru lângă Crânchi, pretinzând să arate un transportor blindat amfibiu occidental distrus într-o locație pe malul de est, în timp ce alți blogeri militari au susținut că forțele ucrainene au transferat mai multe vehicule blindate în zonă. Forțele ucrainene probabil au efectuat atacuri inițiale de dimensiunea unui companii peste râul Dnipru, pe malul de est stâng al oblastului Herson, între 17 și 18 octombrie, iar gruparea de forțe ucrainene de mărimea unui batalion, raportată pe malul de est, sugerează că eforturile grele de interdicție ale Rusiei de-a lungul râului Dnipru nu au împiedicat forțele ucrainene să transfere personal și material suplimentar către pozițiile de pe malul de est. Ziua 623 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au desfășurat operațiuni de contraofensivă în apropiere de Bakhmut și în vestul regiunii Zaporojie pe 7 noiembrie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcția Bakhmut și Melitopol. Un blogger militar rus a susținut pe 6 octombrie că forțele ucrainene au traversat calea ferată lângă Andriivka, la 10 km sud-vest de Bakhmut. Un alt blogger militar rus a susținut că forțele ucrainene sunt deja înrădăcinate în zona forestieră de lângă Verbove, la 9 km est de Robotene, și că lipsa controlului rusesc asupra spațiului aerian din zonă complică focul artileriei rusești asupra acestor poziții. Un important blogger militar rus pro-război, care este de obicei optimist cu privire la capacitățile ruse, a exprimat o evaluare relativ pesimistă a războiului și a subliniat necesitatea ca Kremlinul să mobilizeze pe deplin economia și baza sa industrială de apărare pe picior de război pentru a câștiga. Bloggerul a susținut pe 7 noiembrie că Ucraina este angajată într-un război epuizant împotriva Rusiei și că Rusia are nevoie de un potențial de luptă enorm și un calcul precis al capacităților sale pentru a învinge Ucraina. Lovitura ucraineană asupra șantierului naval rus din Kerch, Crimea ocupată, pe data de 4 noiembrie, a distrus o navă rusă a flotei Mării Negre, iar surse ruse și ucrainene au postat fotografii pe data de 7 noiembrie, care arată daune imense aduse corvetei din clasa Karakurt de către rachetele calibr lansate de către ucraineni, lucru care probabil o va face inoperabilă în viitorul apropiat. Institutul pentru Studiul Războiului evaluează că forțele ucrainene au desfășurat o campanie de interdicție împotriva infrastructurii militare ruse din Crimea, în principal a activelor rusești din Marea Neagră, începând cu iunie 2023, pentru a degrada capacitatea armatei ruse de a folosi Crimea ca zonă de sprijin pentru operațiunile rusești din sudul Ucrainei. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.